Cum realizăm o asociere mâncare-vin de succes? Foarte simplu. Cu grijă și pasiune pentru arome. Urmăriți Tandem Gourmet. Simplă, delicioasă și îmbelșugată. Acestea sunt trei dintre elementele definitorii pentru bucătăria boierească. Și pentru că aceleași caracteristici le găsim și în definiția vinului Arezan Băbească Neagră 2013, ne-am gândit să-l asociem cu două dintre bucatele alese ale restaurantului Crama Domnească din centrul vechi al Bucureștiului, un loc cu o istorie și un parfum aparte. Și pentru că în lumea aceasta a aromelor, bucuria împărtășită are o însemnătate mult mai mare, alături de noi în această delicioasă încercare vor fi Maria și Alex, doi activiști ai culturii pe pâine și nu numai. Să eliberăm aromele! Mi se pare mai degrabă că mielul este partea grea din combinație și vinul vine cu o parte ușoară să compenseze. Fac o paranteză, o carte se citește total diferit în contextul unui pahar de vin. Orice este, orice poate fi trăit total diferit lângă un pahar de vin. Mi-a rămas gustul de la mătine. Așa? Și acum, da, modifică toată percepția. Totdeauna se va întâmpla așa. Modifică toată percepția așa. De la început. Vinul degustat fără mâncare gustă într-un fel, văzut cu mâncare... Interior, era... da. Mie mi-a amintit de spiatul când a fost vara. Vinul e foarte fresh, e foarte proaspăt. Pentru gusturile mele, toate că e un vin care, poate înainte mă gândeam că îl beau doar iarna. Vin pe care cred că l-aș consuma și vara, fără nicio problemă. Exact. Dar nu cred că mi-ar fi plăcut limba asta fără un vin lângă. Am înțeles. Deci combinația este perfectă, din punctul ăsta de vedere. Și din nou, carne grea, berbecuțul, vinul pare foarte ușor și în comparație. Echilibrat. Și echilibrat. Și partea de ce a fost pe lângă carne și... Și partea de... se combină din nou catifelarea din... Se spune mai aici ar fi pe acea lungime de undă catifelarea din vin care se simte și în piure, un picuț. Dulceața din dulcele de fapt din dulceața de ceapă care se simte și în vin. Să spunem că aici merg în paralel. Și un picuț tenta vegetală. Deci este o combinație. Alex, la tine? Eu am terminat. Carnea eu am simțit-o ca pe o prăjitură. Am impresia că nici n-am mâncat un fel principal. Am impresia că am mâncat o prăjitură foarte light. Foarte light. Nu știu ce rău vegană, dar aproape. O prăjitură rău vegană din limbă de vacă. De vacă.
mâncare de limbă de vacă, cum o zine asta. Asta a scăpat. Dar poate asta e farme. Exact. Să facem așa, să vedem cum iese. Putem să și râdem, doar nu suntem aparat asta. Tu registrezi acum? Registrez, da. Las ca să râdă la making-ul.